Vă salut, dragii mei! Regina verdețurilor, așa se numește această plantă. Voi știați că este planta cu cel mai mare conținut de proteină? Această plantă, dintre toate plantele verzi după acest pământ, are cel mai mare conținut de proteină posibil. Este o plantă minune și totodată are niște efecte benefice pentru sănătatea noastră. Atât sub formă de infuzie, cât și sub formă de hrană, bineînțeles. Pentru diabetici este extraordinară. Infuzia din această plantă scade glicemia. Este un remediu natural. Pentru cei cardiaci, corelează tensiunea arterială și tratează totodată tahicardiile. Un bun diuretic. Elimină apa din corp. Bineînțeles, sub formă de infuzie. Este o plantă minune. Conținutul ei mare de siliciu menține sănătatea unghiilor, sănătatea oaselor, a părului. Se pot spune multe despre această plantă și tocmai asta o să fac azi. O să vă spun câteva lucruri despre această plantă în timp ce o culeg, pentru că am venit după ea, să o adun, este primăvară și după ce o să o adun, voi merge acasă, o parte din aceste plante le voi pune la uscat pentru a avea peste an baza necesară pentru a face infuzii și o parte, bineînțeles, că o să o gătesc și cu siguranță vă voi arăta și dumneavoastră rețeta. Așa că haideți să urmărim materialul, haideți să vedem unde anume o găsim și ce putem face cu ea și ce este la ea atât de special. Haideți să vedem materialul. Această plantă crește oriunde. Crește în grădini, crește în pădure, crește pe drum, o găsiți oriunde. Este vorba despre urzică. Vă recomand să o recoltați primăvara de vreme, începând cu luna martie până undeva la începutul lunii mai. Atunci este planta tânără și atunci are cele mai bune proprietăți. Nu o recoltați după jumătatea lunii mai, deoarece planta, când va ajunge la maturitate, nu mai are aceleași proprietăți. În plus, vă poate provoca pietre la rinichi. Când o culegeți, căutați întotdeauna să rupeți numai partea de sus a plantei. Vedeți dumneavoastră vârful acesta. Deci acest lucru trebuie să recoltați dumneavoastră și pe aceasta ori o puneți la uscat, cum o să vă arăt astăzi în acest clip, ori dacă nu, o gătiți, cum o să vă arăt în clipul următor. Între timp ce culeg, vă mai pot spune câteva lucruri în afară de ce v-am spus la începutul acestui clip despre ea. Este prima plantă verde care apare primăvara. Combate cel mai bine astenia de primăvară. Are un conținut mare de minerale și alte elemente benefice sănătății. Și așa cum v-am spus, poate fi consumată ca infuzie, ceai, cât și ca hrană. Pentru infuzie poate fi folosită și verde, dar totodată și uscată. Eu culeg, merg acasă, o pun la uscat la soare, o să vedeți cum fac imediat după ce termin de cules. Și ca hrană am o rețetă specială pe care o să vedeți și pe aceea, bineînțeles. Vă sfătuiesc să folosiți aceste remedii naturale pentru că sunt foarte importante și benefice sănătății. Vezi, cam așa arată locurile după unde o culeg eu cu plăcere și o recoltez. Bineînțeles, eu o recoltez de mai multe ori, nu merg doar o singură dată după ea. Uitați, vedeți cum crește? Exact așa, în tufe, pe lângă pomi, în general pe unde este umiditate și umbră în timpul verii.
Poate vă întrebați cum recunoașteți această plantă. Este foarte simplu, mergeți și puneți mâna pe ea fără mănuși și dacă veți simți furnicături sau înțepături în vârful degetelor, atunci cu siguranță este vorba despre urzică. Tocmai de aceea am folosit și eu astăzi mănuși. Am reușit să adun o parte pentru a o pune la uscat. Mâine voi veni să mai adun câteva plante pentru a le găti, să vă arăt acea rețetă. Mergem acasă să vedeți despre ce este vorba, cum anume o pun la uscat la soare și, nu în ultimul rând, ca și rețetă pentru ceaiul respectiv, pentru infuzie sau cum doriți dumneavoastră să denumiți această rețetă, nu trebuie decât să luați o lingură de plantă uscată și să o folosiți la o cană de apă. Foarte important și să nu uitați, această plantă este contraindicată sub orice formă copiilor cu vârstă sub 2 anișori. Acum, dragii mei, nu trebuie decât să le punem la uscat. Este un procedeu foarte simplu. Eu folosesc o gratie special făcută cu o plasă de țânțari. Le las în curte la soare. Dumneavoastră puteți folosi o hârtie sau un lemn sau orice altceva care poate fi destinat pentru uscarea acestei plante. Foarte important, nu o lăsați peste noapte afară, deoarece va cădea roa și va deteriora atât planta cât și proprietățile acestea. Cât o lăsăm, cât va fi nevoie, până în momentul în care observăm că dacă luăm o plantă uscată după această suprafață și o strângem în mână, ea se va fărâmița. Atunci, dumneavoastră puteți să luați plantele de pe acest loc destinat uscării și le puteți păstra ori într-o pungă de hârtie, ori dacă nu, în borcane sau cu capac, sau dacă nu, casolete de plastic sau orice alt recipient într-un loc uscat ca să nu prindă umiditate. Haideți să vedem cum se face. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să vă abonați, să activați clopoțelul și anume butonul de notificare, astfel încât să fiți prima persoană care va fi anunțată de platforma YouTube în care eu voi încărca un nou videoclip. Vă mulțumesc pentru că ați privit, vă urez o zi cât mai plăcută și să ne vedem cu bine la următorul videoclip.